3 на лавном корпусе, третий-четвертый. А там люди есть? Да. На атомную станцию выезжайте, там третий-четвертый блок горит крыша. Exact la o zi după acest mesaj, Grigore Moisei, originar din Moldova, care făcea armata la acea vreme în Donetsk, a ajuns la Cernobâl. Militarul a fost convocat de urgență, fără a li se explica motivul. La acel moment, Grigore Moisei avea 35 de ani. Eu ofițerul был, и на то время имел воинское звание капитан. Был начальником химической службы полка. 28 числа, 28 апреля, к вечеру я уже был там. Capitanul Moisei a fost însărcinat cu efectuarea personală de recunoaștere de-a lungul traseului din satul Rudnia Veresnia până la Cernobâl, traseu de aproximativ 20 de kilometri. Prima fotografie, verhnie, este un soldatami. Smatrite, dobrosovestnii. Soția lui Grigore, Maria Moisei, își amintește foarte bine acea zi de aprilie când soțul ei a fost chemat de urgență și abia își stăpânește emoțiile și lacrimile. A fost foarte înfricoșător, l-au luat, era foarte tânăr, sănătos, nu s-a îmbolnăvit niciodată. Pe data de 27 a sosit la prânz și l-au dus într-o mașină cu soldați și a făcut bagajul cu lucrurile care le avea la îndemână. Totul a fost neașteptat și repede și a plecat. Tușu popala, neașteptat. Это местность заражена плутонием. Видите? 39-й, 40-й, 24 тысячи лет полураспада. Получив один раз 25 рентген, человек пожизненно должен не допускается к работе с этим. А меня еще сунули туда. Grigore mărturisește că i-a fost greu, mai ales moral. Unii tineri soldați nu au înțeles atunci amploarea tragediei și nici efectele nocive asupra sănătății. Grigore a mers de mai multe ori în așa numita zonă moartă și a văzut cu proprii ochi ceea ce ni se spune doar în documentare. În memoria tragediei de la Cernobâl, în capitală, au avut loc mai multe evenimente comemorative. O depunere de flori, dar și inaugurarea unui parc parțial restaurat în memoria victimelor catastrofei nucleare. La eveniment au participat și înalți oficiali de stat. Vă mulțumim pentru că v-ați îndeplinit datoria de a proteja concetățenii de efectele nocive ale radiațiilor. Ați făcut-o cu toată responsabilitatea, dăruire de sine și cu discreție. A fost eroism adevărat, care merită cinstire veșnică. Consecințele accidentului de la centrala nucleară de la Cernobâl au fost resimțite în toată țara. Chiar dacă praful radioactiv mortal a fost îndepărtat manual, a fost îndepărtat asfaltul contaminat și înlocuit cu altul nou, reactorul a fost umplut, răcit, întărit, dezactivat, dar și construit și un sarcofag de protecție. Cernobâl rămâne până în prezent un punct dureros pe harta lumii. Ilona Vedrașco, Victor Duduc, Accent TV.